20.000 de olteni înfruntă frigul pătrunzător pentru a-și încuraja echipa împotriva dușmanului de moarte din București. Suntem Bogdan Tomulică și Bogdan Cosmescu și vă invităm la ultimul derby al sezonului, în care Universitatea întâlnește pe Dinamo. Priviți ce atmosferă este în tribunele stadionului Ion Oblemenco, absolut senzațional. Sunt astăzi două formații care parcurg un sezon dezamăgitor, pe care încearcă să-l salveze pe ultima 100 de metri printr-o victorie și o calificare apoi în semifinalele Cupei României. O victorie astăzi este extrem de importantă atât pentru Universitatea cât și pentru Dinamo. Universitatea este la retrogradare, ocupând acum, după desfășurarea celorlalte meciuri din etapa 14-a, locul 14 în clasament, cu un pasiv de -5 la adevăr, în timp ce Dinamo, aflată pe poziția a 6-a, este la 8 puncte de liderul Steaua. Mesajul lui Dauda transmis dinamoviștilor: veți pleca din bănie cu coada între picioare, este încă un semn al orgolilor aflate în această seară în joc. În mai puțin de 2 ani până și ivorianul a fost inoculat cu acest microb oltenesc al aversiunii față de actuala campioană. De partea cealaltă, Dinamo trimite la fel mesaje belicoase, în special prin cei doi foști olteni, Niculescu și Dănciulescu, componenți poate celui mai reușit cuplu de atacanți din divizia, care au promis să fie necruțători în bănie, fosta lor casă, și să continue tradiția superiorității albroșilor din ultimii 7 ani din meciurile de la Craiova. Iată și cele două formații din această seară. Dinamo în poartă cu stelea numărul 1, apoi jucători de câmp 3 Semein, 6 Alistar, 9 Niculescu, 10 Dănciulescu, 14 Galamaș, 15 Irimia, 16 Adrian Iordache, 21 Badea, 25 Tameș, 26 Mărgăritescu. De partea cealaltă, Universitatea Craiova în poartă cu Guso, numărul 1, jucător de câmp 4 Marius Iordache, 7 Joc, 11 Bărbei, 15 Buhu, 17 Moții, 18 Luțu, 19 Preșan, 20 Bundea, 25 Dauda și 26 Dobre. A început meciul, Dinamo în roșu a avut lovitura de start și atacă în prima repriză de la stânga la dreapta, câteva absențe extrem de importante la dinamoviști. Este vorba în primul rând de capitanul Florentin Petre, care este în continuare accidentat. El a ratat și meciul României în Armenia, și de Grigorie, care este suspendat.